Am plăcerea de a avea lângă mine pe prietena emisiunii noastre, Florina, care ne prezintă și ne introduce în lumea suplimentelor alimentare. Cu ce ai venit nou astăzi, Florina, la noi în emisiune? Uite, astăzi am venit fuguț, așa, vin direct de la sport și mi-am adus aminte că niciodată n-am vorbit în emisiune despre sport, despre sănătatea prin sport. Și mi-am dat eu așa seama că, practic, o viață sănătoasă înseamnă alimentație sănătoasă, înseamnă natură curată și înseamnă sport. Chiar. Apropo de sportiv, știi foarte bine, ai văzut și la meciurile de tenis, sunt clasice, ori mănâncă puțină banană, iau un baton de ciocolată dietetică. Sunt convins că, din ceea ce văd de acolo, diet shake. Da, acesta este un shake care îl utilizează sportivii. Da, îl utilizează și sportivii sau persoanele care își doresc o dietă echilibrată sau persoanele care își doresc să slăbească sau chiar persoanele care își doresc să se îngrașe. Da, de ce shake? Shake este instrumentul pentru cocktailuri. Da, există și un shake, chiar un instrument pentru cocktail pe care îl avem noi pe site-ul nostru www.life-care.com, dar îi spunem shake deoarece e un praf care împreună cu un lichid, fie apă, fie lapte, în funcție de ceea ce vrem noi să obținem pe baza acestei diete. Scrie în instrucțiuni, nu? Da, scrie în instrucțiuni. Se agită împreună cu această apă, una-două lingurițe din acest shake, după care se bea. Practic, marele beneficiu al acestui produs este că poate înlocui una-două mese pe zi. În compoziția lui intră o mare parte de soia nemodificat de genetic, ceea ce este foarte important de specificat, și intră acest extract de ciocolată, de fapt de cacao, din arbore de cacao crescut pe culturi organice. Sud-americanii vis-a-vis de cacao? Nu. Că este elixirul lui Dumnezeu. Lui Dumnezeu, elixirul zeilor, da. Elixirul zeilor. Practic, ce mai face acest produs? Ajută la creșterea imunității, ajută la stabilizarea calciului și magneziului în organism și ajută, în special, practic, principalul beneficiu este în dietele de zi cu zi. Este extrem de interesant și vreau să spun că mi-ai deschis nu numai curiozitatea, și m-ai îndemnat și cu siguranță că voi utiliza și eu, odată cu sportul. Da, cu sportul și cu alimentație sănătoasă, sigur, oricum, deci poate că... Vreau să-ți mulțumim foarte mult, Florina, ca de fiecare dată ești o enciclopedie în ceea ce privește suplimente alimentare și vrem să te invităm din ce în ce mai mult la noi în emisiune pentru a ne vorbi de mâncarea sănătoasă și suplimentele alimentare. O zi frumoasă! Mulțumesc, la fel. Mulțumim foarte mult, vă dorim din toată inima o zi minunată! La revedere!